Bine am găsit la un nou episod din Zombie Catchers. A fost... Și-o Mihai. E un episod mai special. Da, a fost o mică problemă, a intervenit... Probleme. Da, probleme tehnice. Bunicuțo, mai taci cu claxonul ăla, mai claxona toată ziua. Ziua pe aia cu Andreiul ăla. Nu, mai las. Hai mă, te rog, pentru mine, fă. La tine nu mi fac niciodată. Stai mă, ce? Nimic. A plecat bunicuța. Ești nebun? Bă, stai, eu nu înțeleg un lucru. Tu stai toată ziua și filmezi doar cum aștept să... Nu! Dă puțin. Dă-i. Stai. Caută mai repede. Bă, stai, nu mă, vreau să citesc eu. Pune pauză la video, da? Catch Zombies. Catch Zombies. Da. Nu o să-l facem lung pe ăsta. Huia! Da, mă! Huia! Huia! 11 Sunt bănuți. ninja! Sunt ninja! Nevăzut extraterestru! Tu, ninja. Da. Huia! Cel mai bun ninja ever. Huia! Tu faci suc din zombie. Bă, dar săraci când au auzit că tu faci suc din zombie, ce-o zice? Ăia care îi cumpără. Faci budincă, faci tot felul de d-alea. Yeee! Stai, mă. Stai. Am făcut mască de aia sau ce fi. Am făcut sucuri înainte. Ce? Upgrade? Da, Ce upgrade? stai. Ah, și mai am unul. Și dau un pluton. Da, plutoniu, că e bun plutoniu. Cine zice? Eu. Sigur zice tu? Nu, zice el. Care e? Ăla eu. Ăla eu, mă. Zic. Bravo, bine zis. Știi să zici. Ce e el? O zene? E nava mea de extraterestri. Extraterestri. Expiraterestri. Dă și mie una. Da și mie una. Ok. Acum se joacă Mihai, doamnelor și domnilor. Așa. Deci trebuie să sar. Da, știi să sar cu jetpack-ul. Mamă, copilul, cine e? Doi. Copil verde. Da, mă, Bă, nu. chiar ești verde. Vreau să iau. Nu mai poți. Ai creier Stai. infinit. Așa ce bine. Pentru că de unde crezi că ai? Dă-i. Dă-i, mă! Pierzi zombie. Dă-i! Și-ai luat ce buton cu tine? Doamne, deci ai pierdut unul. Se știe. Nu se știe că e pierdut. Al doilea a pierdut și el. Asta, nu! Dă-i! Dă-i! Na, mâncă-mi. Să mânci noroi. Că acolo te-am găsit. Ok. Yeah. Bine, dă mie. Nu, ia. Nu. Lasă, Bă! termină. Stai că vreau să apăs. Ce să apeși? Aci. Dă pe sucuri. Storce Mhm. zombie, storce zombie. Plutoniu. Nu mă, pluconiu. Turbo. Mai bagă. Nu mă avut. Shop.
Doi! Stai! Eu ziceam asta. Da. Dăm level up. Ce e aia? Sper să fie Îmi tranquilizant. Dă să fie asta. Nu e. E tranquilizant. Tranquilizer. Da, bă. 1500. Da, nu zic. Da, bă, da. S-au găsit, bă. Ce? Mai facem decât tot de asta? Și-o fac eu. Băi, ești aici. Tu ești pe fundal și te-ai jucat deja. E simțit, bă. Ia-ți, mă, nesimțit, eu îmi fac treaba. Trebuie să dai mai mult copile ca să spargi. Că arată pe spate. Sau Nu unde cred. o fi. Direct în căpăi, dat. Cuia! Bum! 40, mamă, bă. Dar ce nu mai e, mă, cu 3, mai e 3 acolo. Și cât putem câștigi aici? La asta. La misiune. Bă, ești, nu știu. Lasă-mă, că știu eu. Nu știu, ba, nu știu. Mai ia bănuțul, băi. Bănuț! Cât îți dă? Un bănuț! 10. Deci, vezi că ești nesimțit. Deci rasist. Cuia! Ăsta vine după. Ce facem, bă? Fuge. Mânca-mi balonul. Bine ne zis. Arranca de la nubii rochii de... Luchi. Și cât plutoniu? Un plutoniu, serios, bă. Da, ce? E bun. Nu e bun. E bun. Nu e bun. E bun. Nu. E pantalon. Bine. Ok. Aceia doi. Asta. S-a blocat. Deci, știi ce? S-a închis filmarea. Nu cred. Da, nu. Nu s-a închis. Să închide, să nu cumva s-a închis toate. Da, hai, fă scorșetă. La sfârșit. Da. Și ce că... Și ăsta cât mai are? Da. Acesta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, apăsați butonul de like și ne Vreau vedem. să fac un lucru. Ce lucru? Să cumpăr. Mai am 1500 de. E rău. Păcat. Da, și cam asta a fost episodul. Bye bye, sayonara, arrivederci, cum se zice în spaniolă, la revedere? Sau pa. Arrivederci, sayonara, la revedere, vă pup, papa. Na, vă pup. Copyright. Chiar copiii așa de bine. Da!